Alexandra Ali, iar astăzi suntem împreună cu Ashley Gacea, recunoscută ca Sabrina. Astăzi avem un invitat surpriză pe Ana Maria, recunoscută ca Ana. Bun, astăzi vom deschide din nou blind bag-uri. Avem 3, vom deschide doar 3 de data asta. Nu știe ce am pus în ele. Eu cu Ashley Gacea nu știm absolut nimic ce a pus ea în plicuri, așa că vom alege. Eu o să le amestec, voi închideți ochii. Haideți. Mijloc. Acesta. Hai să deschidem pe fiecare. Hai să luăm de la cea mai mică la cea mai mare, zic eu. Eu sunt cea mai mică de aici, așa că o să încep eu. Prima oară deschidem. Un ultra rar. Hai. O să pun ăsta într-o parte. Te rog, deschide de la... Și o să deschidem asta. Da. Nu contează. Aici, prima dată avem două brățări. Se vede? Nu cred să se localizeze. Hai! Două brățări. Și un plic. Hai să vedem ce înăuntru. Știi că puteai să... Da, un fil. O pereche de căști și un lănțișor. Acum voi deschide eu. Mi-a picat Un legendar. Oh my god. Un legendar. Cu un com. Aici sunt două plicuri. Oh my god. Cu încă un com. Sunt 3. Tu le ales pe cel mai bun. Oh my. Uitați, să nu vedeți, chiar mincim noi. Chiar două plicuri sunt. Sunt chiar două plicuri. Unul legendar și unul com. Începe cu cel comun. Da. Îl deschid după pe acesta, în într-o parte. Oh my god. Avem două revingitoare, un albastru și un roz. Cu miros de căpșune și cu Afine. struguri. Afine. Sau cu afine. Ce sunt? Avem pufuri de păr. O daie de petrecere. Un fluier. 3 clămuțe. Da. Acum, legendara. Deschide aici, că e bine închisă. Am venit să deschid acum. O să deschid după. Un magnet. Asta este magnetul. Și un lănțișor. Un lănțișor care poți să pui și la blug. Da, e practic de blug. Ok, v-am dat asta. E de blug, cred că e, da? Bun, eu voi deschide la camera. Deschid pe jos. Ia mâna. Nu o să facem off camera nimic. Bun, deci mi-a picat comun. Hai că și pe mine mi-a picat comun. Ne se pare că se sunt. Comun. Ultra rar, dacă avem. Haide, să vedem. De fapt, să deschidem. Ne se împoarcă cu mania. Eu deja am uitat ce e înăuntru. Dar mi se pare că cred că știu, am pus unul sau două plicuri. Mă dau mai în spate. Vreau ca și tu. În partea așa. Și este, avem Niște căști. o pereche de căști cu un trandafir Argint. și un plic com. Comun. Acum vom deschide. Dar nu cum să ce să aici. Eu. Uite pe aici. Drupe ăsta. Nu mai știu să deschidem niște hârtii la ele. Două clămuțe gen trandafir și două brățări, pufuri, ce vreți voi să fie. Niște trandafirii. Și le clămuțele. Da. Clămuțe, auzi, mami? Și cam asta a fost tot! Abonați-vă la canalul! Ashley Gacea? Și la canalul Ana Maria și la canalul Alexandra Ali. Mai bine abonați-vă la mine!
Da, în fine, Da. așa, abonați-vă la toate trei. Multe like-uri! Deci, Și mai spuneți-ne în comentarii dacă vreți să facem Partea a doua. playback-uri. Partea a doua. Ciao!